Salutare prieteni și bine ați revenit pe canalul Dulcinele. Dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Astăzi vă propun ceva super cremos, o prăjitură cu o combinație mortală și anume ciocolată și banane. Nu am un nume special pentru această prăjitură, vă garantez că este absolut delicioasă și vă arăt imediat cum se face. Prima dată facem crema și o să facem o cremă simplă de vanilie în care vom adăuga foarte multă ciocolată. Așadar, într-un vas am amestecat 2 gălbenușuri cu puțin zahăr, neapărat amidon. Dacă vreți să înlocuiți amidonul cu făină, țineți minte că proporția de făină trebuie să fie dublă. Am adăugat și zahăr vanilat și 500 de ml de lapte. Am amestecat prima dată cu puțin lapte pentru a dizolva complet amidonul, apoi am adăugat și restul de lapte rece și am încorporat bine toate ingredientele. Tot acest amestec trebuie pus la foc într-o crăticioară. Eu am o crăticioară cu fund dublu, pe care o folosesc în special pentru acest gen de creme fierte. Pentru 5 minute maxim la foc mediu, sau mă rog, depinde, poate să dureze un pic mai mult, amestecând în continuu. După ce crema s-a coagulat, am adăugat 50 de grame de unt și 100 de grame de ciocolată. Vedeți că folosesc atât ciocolată neagră cât și ciocolată cu lapte. Depinde de voi, cum este gustul vostru. Puteți să adăugați doar ciocolată cu lapte sau doar ciocolată neagră. Mie îmi place mereu această combinație. Crema este gata, dar este foarte fierbinte, trebuie să o lăsăm să se răcească, așa că am transferat-o într-un vas și am acoperit crema cu folie alimentară. Mare atenție, crema trebuie acoperită la suprafață. Am dat-o la rece și am lăsat-o să se răcească complet. Acum ne ocupăm de blatul de cacao. Am făcut un blat foarte subțire de cacao, ca pentru ruladă, un blat foarte, foarte subțire. Veți vedea mai târziu de ce vreau să fie subțire și nu un blat pufos. Primul pas este să dizolvăm cacao în lapte. De ce? Pentru că nu vreau să am cocoloașe în aluat. Asta este primul pas. Al doilea pas este să mixăm cele 2 ouă medii la temperatura camerei, le mixăm întregi. Am folosit un mixer de mână, puteți să le mixați și la tel, nicio problemă, pentru 1 minut sau 2, până când încep să facă spumă. Apoi am adăugat zahăr treptat în 2-3 tranșe și am mixat până când zahărul s-a încorporat complet. Apoi am adăugat ulei, tot așa treptat, în 2-3 tranșe, până când s-a încorporat și el în aluat. Neapărat trebuie adăugat și un praf de sare, în acest aluat și o linguriță rasă de praf de copt, nu mai mult de atât pentru că nu vrem să iasă un blat foarte pufos. Am adăugat și un extract de vanilie, foarte parfumat, și am început să încorporez făina. Prima dată am adăugat 4-5 linguri, am mixat, am adăugat cacao cu lapte, jumătate din cantitate, am mixat iarăși, apoi iarăși făină și iarăși cacao cu lapte, am terminat cu făină. Atunci când incorporăm făina cu alte ingrediente lichide, incorporarea se face alternativ, începând cu făină și terminând cu făină. Acesta este blatul pentru pandișpanul de ciocolată, să zicem, sau nu, foaia de ciocolată, pentru că v-am zis, nu vreau să iasă foarte pufos, nu vreau să iasă pandișpan. Am folosit tava aragazului, unde am întins acest aluat și l-am dat la 180 de grade Celsius, fără ventilație, pentru 20 de minute. 20 de minute eu zic că sunt suficiente pentru a se coace. Bun, am lăsat apoi să se răcească puțin această foaie subțire de cacao și am tăiat-o fix pe jumătate. Tava pe care o voi folosi pentru a monta această prăjitură are exact dimensiunea jumătate de tavă de aragaz. Așa s-a nimerit. Sper să găsiți și voi acest gen de tavă pe care o am eu. Vedeți, am folosit această tavă care este fix jumătate din tava aragazului. Am pus prima dată o foaie de blat pe care am însiropat-o. Am făcut separat un sirop din apă, zahăr și puțin rom negru,
Da, am folosit alcool. Îmi place să însiropez prăjiturile cu alcool, dar ca la orice sirop, pentru că l-am ținut pe foc, s-a evaporat alcoolul și a rămas doar aroma minunată de rom. Bun, am folosit 3 banane mari, recomand 4 sau poate chiar 5 dacă sunt mai micuțe, pentru că, vedeți, eu m-am cam chinuit destul de mult să le așez în tavă, au fost insuficiente, după părerea mea, trebuiau 4 sau chiar 5. Crema răcită am mixat-o bine, vedeți, e destul de fluidă, pentru că eu am zis că mă va ajuta și ciocolata să se mai întărească un pic. Am pus doar 30 de grame de amidon, de-aia este atât de fluidă. Eu vă recomand să folosiți 45 de grame de amidon, de asta am scris și în rețetă 45 de grame. Crema va fi mult mai fermă dacă veți folosi acest gramaj și nu 30 de grame cum am folosit eu aici. Bun, am întins crema și am pus cealaltă foaie de blat. Bun, am însiropat-o și pe ea și am dat prăjitura la rece peste noapte. Vă recomand să o lăsați peste noapte pentru că crema are nevoie de timp să se întărească și toate gusturile să se amestece uniform. Pentru glazură am folosit ciocolată și smântână grasă, 32% grăsime, o smântână lichidă, în proporție egală, 80 de grame de ciocolată, 80 de ml de smântână lichidă fierbinte. Am lăsat câteva minute până când ciocolata s-a topit în smântâna fierbinte, am amestecat bine și am obținut această glazură superbă și lucioasă pentru a decora prăjiturile. Desigur, am folosit și alune prăjite. Cred că le-am găsit la cutie la Lidl, aceste alune prăjite. Bun, am scos prăjitura de la rece, am tăiat-o cât de uniform am putut. Am o problemă asta cu tăiatul, mereu mi ies un pic câș. În sfârșit, am reușit până la urmă să o tai cât de cât simetric și am decorat cu ciocolată, cu alune. Este o prăjitură senzațională care ne-a plăcut foarte, foarte mult. Este cremoasă, însiropată, plină de aromă. Combinație de ciocolată și banane mie îmi place foarte, foarte mult. Știu că este perioadă de post, știu că vă fac pofte acum cu dulcinele de dulce. Sper că mă iertați și în același timp sper că veți salva această prăjitură pentru masa de Paște, pentru aniversare, pentru, nu știu, o sărbătoare în familie, pentru că este o prăjitură absolut superbă și chiar merită să fie încercată. Vă mulțumesc frumos că m-ați urmărit până la final. Ne vedem și pe Facebook și pe Instagram. Desigur, ne vedem și aici cu noi dulcinele. Pregătesc câteva rețete foarte, foarte deosebite pentru masa de Paști, așa că să vă așteptați la cheesecake, pască, cozonac, tort. Am foarte multe idei, să vedem ce iese. Până la următorul dulcinel, vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate. Pupici!